Hei toată lumea, sunt eu, Piscu, și în acest video facem evident pentru concursul lui The Betty Vlogs. A doua temă este flori, da. Și am desenat un desen foarte frumos și cred că să-ți placă. Am lucrat foarte mult la el. Da, chiar am lucrat mult. Chiar am lucrat foarte mult. Dar hai să mergem vorbele și haideți să înceapă desenul. Deci, ăsta e desenul pentru tine. Ești cea de fan. Deci, sper că îți place ceea ce am scris pentru The Betty Vlogs. Ce am făcut flori și pățucă. Am făcut mai multe pățucă. Acolo una, aci una și acolo una. Și acolo am scris Happy is cute. Asta înseamnă că unde, dar nu contează. Deci sper că îți place. Am mâncat foarte mult la el. Ei, da, știu, se mai vede un pic niște urme, dar nu contează. Am făcut multe inimioare. Și da, deci am făcut un bilețel, dar numai că nu am scris cu litere. Am făcut doar așa. Și deci am inimioare foarte multe. Deci, nu l-am copiat, deci am lucrat foarte mult la el. Am încercat să fac pe spate. Da, după aia am făcut pe aici. Pentru că acolo am început prost și n-am vrut să iau altă foaie, așa că... Da, știu, din greșeală mai rămas câteva urmă, dar nu. Cred că te superi. Deci, ăsta a fost desenul, sper să-ți placă și trebuie să scriem în comentarii dacă îți place și da. Sper că îți place. Deci eu am lucrat foarte mult la el. Foarte mult la el. Și sper să-ți placă pentru că am lucrat mult. Stai, asta am spus de vreo câteva ori. Nu contează. Dar mă bucur cel mai tare că vine vara. Și o veni săptămână LTL. Și o să postez cât mai des. Și nu știu dacă pot să postez foarte des, dar trebuie să postez foarte des. Pentru că am și celălalt canal și pe celălalt episoadele, dacă nu prea am postat. Da, scuze cei care sunteți abonați la asta și la celaltul. Scuze. În fine, deci da, sper să-ți placă desenul și noi ne mai vedem. Pa!